Și tu care ești în spate. Să treci, nu l-am la mine. Nu l-aveți la dumneavoastră? Coboară din mașină acum. Acum cobor din mașină. Imediat. Ușor? Da. Condus la mașină, identificare, condus la sediul poliției. Da. Ok. Dumneavoastră sunteți? Vă rog să ne însoțiți. Da, că ne împace, da? Da, șef. La mine, E acte și telefonul. aici, aici. Aici și-au o brichetă, nu știu. Telefonul, Da? Fungieră? Da. Ceasă mână. Da. Ușor? Da.